Galeria Arta din Câmpul Lung a găzduit expoziția de pictură intitulată Icoane ale Vremii. Protagoniștii lucrărilor sunt artiștii Vali Irina Ciobanu, membru a Uniunii Artiștilor Plastici din România, și Gheorghe Olteanu, membru al Asociației de Arte Vizuale Ide Negulici. La vernisaj a fost prezent un public select care a admirat lucrările celor doi artiști. Profesorul și sculptorul Radu Adrian a făcut o prezentare a tablourilor expuse. Pictorița noastră, care expune, uimește printr-o varietate stilistică extraordinară. Vine din acel centru cultural, nu v-am întrebat unde v-ați născut. La Oltenița. La Oltenița. Oh, Oltenița. Așa ce-i curat? Adună, până și folclor. Și îl difuzează mai departe catalogul. Și e foarte important. În fine, omul e foarte important și ne rupe imediat de limitele vizibile ale amatorilor. Omul aici care se roagă e perfect de dată. Această femeie și chipul care nu poate fi decât al unei persoane foarte sincere, care se roagă foarte frumos, nobil, așa cum a spus însuși Iisus, credincios este cel care se duce tot timpul la templu, cum se spunea atunci biserică, de același lucru și pentru biserica de azi. Credincios, în adevăratul sens al cuvântului, este cel care crede singur și se roagă singur în tăcerea lui la asta ne sugerează această ființă. Da. Tot despre lucrările aflate pe Simeze a vorbit și caricaturistul Bogdan Petri. Spune de tot, văzând așa sigur ce a spus, că florile, în general, sunt o abordare dificilă întotdeauna. Adică, pentru că de ce? Necesită maestrie, textură, știu eu, cromatică, policromie, contrast, compoziție. Deci, deși tema în sine, de exemplu, pe mine, tema florilor nu mă atrage în mod deosebit, ca artist. Asta nu înseamnă că eu o negație sau că eu vă cer cumva sau că vă aleg opera. Nu. O înțeleg. Numai că eu nu prefer atât de mult florile. Însă ele sunt un domeniu, cum să spun, o zonă dificilă pentru un pictor. Și dumneavoastră fiind femeie și având un suflet delicat, e clar că se simte imediat că simți, sunt vibrați cu florile. Vibrați. Adică sunt atâta policromie, atâta splendoare cromatică, foarte bine împăcate culorile dintre ele, contrastul de complementare, dar la modul subtil, nu la modul evident, este nemaipomenit. Expoziția care aduce pe Simeze lucrări recente ale celor doi artiști plastici este deschisă între 26 aprilie și 23 mai.